Bună ziua și bine v-am găsit. O dezbatere, o discuție cu totul diferită față de ce ați mai văzut până acum într-un format special. Am bucuria de a avea lângă mine gazetari din multe colțuri ale presei românești și nu numai, și ale celei internaționale. O să-i prezint pe rând. Cristian Tudor Popescu. Bună ziua, vă mulțumesc mult că ați venit astăzi. Bună ziua. Cătălin Tolontan, mulțumesc Cătălin că ți-ai făcut timp. Cosmin Savu, România te iubesc, îți mulțumesc și ție, Cosmin. Salut, bine v-am găsit. Și de la distanță ni se alătură și Paul Radu, Rise Project. Bun găsit, Paul! Bună ziua! Domnilor, ne-am propus să începem astăzi o dezbatere. Într-o oră nu o să avem cum să o terminăm, ne-ar trebui zile, săptămâni, luni, ani, poate, despre jurnalism și despre credibilitate. Și vă întreb pe fiecare dintre dumneavoastră, dintre voi, credibilitatea. Cât de importantă este credibilitatea în valorile care ar trebui să alcătuiască un jurnalist? Domnule Popescu. Mai întâi trebuie să precizăm termenii. E o operațiune cu care ar trebui să înceapă orice discuție televizată sau nu despre jurnalism și nu numai. Credibilitate este de domeniul aparenței. E un termen de domeniul aparenței. Ești credibil. Asta nu înseamnă că ești și de încredere cu adevărat sau, mai mult chiar și mai puțin în același timp, nu înseamnă că ești cinstit. Înseamnă că ești credibil. Credibil înseamnă că ceea ce spui, ceea ce scrii, ceea ce faci, are acest atribut, da? Credibil. E de crezut. Se poate construi această credibilitate. Vorbim de jurnaliști acum. Există jurnaliști care nu sunt câtuși de puțin cinstiți și care încearcă să-și construiască această aliură, această poză de credibilitate și reușesc. În destule situații reușesc. Prin diverse metode care țin de manipulare a publicului, țin de propagandă. Dacă vorbim acum însă nu de credibilitate, deci de modul în care apari în ochii publicului, ci de modul în care apari în ochii tăi ca jurnalist, deci dacă vorbim de ideea de a fi cinstit cu tine însuți, măcar atunci când îți faci meseria, să nu vorbim de întreaga ta viață și persoană, nu, când îți faci meseria de jurnalist, dacă ești cinstit, asta este o autolimitare. Cel puțin în ziua de azi. O autolimitare? O autolimitare, da. Adică șansele să faci o audiență mare scad progresiv pe măsură ce te apropii mai mult de ideea de cinste. De ce? Pentru că îți impune această idee ca în diverse situații să spui ce nu trebuie. Îți spui ce nu trebuie și nu intru acum în discuția despre patronat, vom discuta cu siguranță imediat. Despre alte condiționări ale jurnalistului, discută relația cu publicul. Publicul din România este într-o măsură considerabilă astăzi malformat. El nu așteaptă să audă adevărul de la jurnalist. Adevărul, măcar în sensul suprapunerii jurnalistului cu ceea ce spune. Pentru că în foarte multe situații nici măcar asta nu e cazul. Jurnalistul respectiv spune ce are de spus sau scrie, mai rar cu scrisul, în momentul de față scrisul e pe planul 2 sau chiar 3, spune lucrurile pe care se gândește el
că dorește să le audă publicul. Asta este principalul criteriu care funcționează în clipa de față. Ca să fii cinstit, înseamnă să creezi reacții adverse de fiecare dată când iei subiectul în cauză, care se întâmplă să nu fie de la putere, se întâmplă să fie de la opoziție. Iată o frază cu care m-am confruntat de-a lungul timpului, în deceniile de jurnalism. Existau persoane, lume luminată, jurnaliști foarte cunoscuți, care pretindeau că treaba jurnalistului este să dea în putere, întotdeauna. Jurnalistul trebuie să dea în putere, jurnalistul trebuie să dea miniștri jos. Nu, n-am fost de părerea asta niciodată. Jurnalistul trebuie să-și facă meseria și cu puterea și cu opoziția. Și dacă produci, de pildă, un material de investigație, un reportaj de anchetă, ceva care se întâmplă să nu fie în linia de așteptare a celor care te consumă, să spun așa, de obicei, primești înjurături, prima reacție este: te-ai vândut și matale, ești cumpărat, asta e prima, și a doua, a treia este: îți dau unfollow. Da? Te pedepsesc. Îți dau unfollow și ies de acolo. Mă opresc aici. Deci am lansat pentru începutul discuției, această idee, cinstea, dincolo de ordinul aparenței, credibilitatea, este o autolimitare a jurnalistului în raport cu audiența. Cătălin. Cât de importantă este încrederea publicului. În octombrie 2017, în Malta a sărit în aer o mașină. În mașină era o femeie de 54 de ani. Ea se numea Daphne Galizia și era jurnalistă. Acum câteva zile, la 4 ani distanță, băiatul ei, prezent la ceremonia prin care Parlamentul European a inaugurat un premiu pentru jurnaliștii europeni cu numele Daphne Galizia, mama sa ucisă, a spus următorul lucru: încă după 4 ani, ei încearcă să distrugă încrederea publicului în mama mea, deși au omorât-o. Numai că încrederea este atât de importantă, încât și înainte ca ea să fie omorâtă, pe parcursul vieții, când investiga oameni importanți din Malta, legăturile dintre mafia malteză și guvernul maltez, mama mea a fost permanent compromisă și discreditată. Și după ce a murit, continuă să încerce să facă același lucru, tocmai pentru că este atât de importantă încrederea publicului în jurnaliști. Cosmin? Povestea asta cu credibilitatea care se construiește în timp și care de fapt este rodul unei munci. Da? În spatele nostru sunt niște ani de muncă, probabil că unii cred că anii ăștia se pot strica printr-un compromat sau printr-o poveste care, în fine, în spatele fiecărei credibilități e totuși muncă și bună credință. Părerea mea că dacă ești sincer și transmiți asta publicului, el va înțelege. Chiar dacă poate să aibă suspiciuni, poate să te asocieze, pot să încerce unii sau alții să te pună într-o linie sau altuia. Părerea mea că credibilitatea asta e greu de stricat și eu cred că exemplele pe care le-a adus talk show-ul ăsta, Eidos, toată adunarea asta de oameni, cred că arată că există încă credibilitate în presă. Și există oameni credibili și există oameni care merită să aibă din partea publicului această nu o notă în alb sau nu o carte tot timpul deschisă. Nu tot timpul trebuie să fie așa cum suntem noi suspicioși, așa cum trebuie să fim noi tot timpul Toma necredinciosul, și publicul trebuie să fie. Și părerea mea că și ei trebuie să-și pună această întrebare și noi trebuie să-i răspundem. Da, suntem sinceri. Domnul Savo, știți ce se întâmplă? Publicul nu este interesat, după părerea mea, în majoritatea lui. Sigur că există și un public pentru care nu e indiferent cine vorbește. Există însă o majoritate a publicului interesată de
cinstea, de credibilitatea jurnalistului, tot atât cât de a chelnerului care îl servește la restaurant sau de a mecanicului auto care îi repară mașina. Dar eu cred că e foarte important și chelnerul și mecanicul auto, pentru că dacă nu ai încredere în mecanicul auto, ai plecat cu mașina fără frâne, în zilele astea suntem mult mai atenți cum bem apa, de unde o bem. Domnule Da, eu Popescu, am vă spus- contrazice prestigiul dumneavoastră, în primul rând. Știți cine este în România, stimați ascultători și telespectatori, principalul emițător de mesaje cu cea mai mare audiență pe internet? Nu este o entitate, nu este un brand, nu este o televiziune din cele mari cu sute de angajați, nu e nici televiziunea publică care are 4.000 de angajați, da? Este Cristian Tudor Popescu. Am început să-i măsurăm audiența declarațiilor, pentru că, din păcate, într-adevăr, e perfect adevărat ce a spus mai devreme. Ceea ce se scrie este mai puțin audiat în momentul ăsta decât ceea ce se spune. Declarațiile sublimate ale lui Cristian Tudor Popescu ajung să facă o audiență, indiferent cum sunt, unde sunt reluate, repovestite, reeditate apoi, într-un fel sau altul. Uneori, din păcate, Mai în funcție de mult în interes. altul. Mai mult în altul. În funcție de interesul politic al gazdei, al site-ului gazdă, fac cea mai mare audiență în acest moment, raportată la toată audiența internetului din România. Și domnilor, acum după ce am... Dacă ar încasa $1 din 100 care se câștigă din Google pe ceea ce gândește și ceea ce exprimă, ar fi el însuși un trus, practic, Iată, domnule în momentul Popescu, ăsta. am aflat în Că primul... aflu lucruri noi. Da, am aflat să în știți primul că, rând pe de că altă parte- domnul Tolontan vă măsoară audiența. Deci, Pe de, Dom'le, pe nu de cred că altă parte, știați lucrul audiența ăsta. nu este egală cu credibilitatea. Niciodată. Dar e puțin probabil ca atât de mulți oameni să consume, haideți să spun frazele, da? Nu neapărat gândurile unui om, fără să considere că are ceva important să le spună. Este foarte puțin probabil. Vorbim despre ani și despre teme diferite. Bun. O clipă, Vă domnule rog, doamnă Bondaru, spunea domnul Savu că sunt meserii importante, cea de chelner și cea de mecanic auto. Eu nu am pronunțat nicio frază contrară. Eu mă refeream la altceva, la tratarea jurnalistului de către public, nu? Diferită de tratamentul pe care publicul îl dă sportivilor cunoscuți, actorilor, cântăreților și altor vedete din spațiul public, politicienilor. Jurnalistul, ca și jurnalistul de televiziune, jurnalistul de presă tipărită, așa, este de fapt o extensie a sculelor meseriei sale. Este văzut ca persoana care ține camera. Cumva se confundă cu camera și cu statutul de unealtă. El trebuie să livreze consumatorului, cetățeanului, anchetă, reportaj, ce face el acolo. Nu are statutul de personalitate, de vedetă. Nu Asta se n-ar fi deloc construiește. rău. Asta e foarte bine. Tocmai pentru că nu Eu ne-ar nu cere spun- să eu nu satisfacem spun că e dorințele. rău. Ar fi foarte bine să fie așa. Eu nu spun că e rău. Domnilor, Deci asta voiam să spun. Tratamentul aplicat jurnalist, de pildă dacă moare un jurnalist, să știți că se face mult mai puțină vâlvă decât dacă moare un actor. La Belu nu mai e loc de mult. Dar oricum nu cred că nu notorietatea interesează sau asta. neapărat această... Scuză-mă, Claudiu, Te probabil că Paul așteaptă... da, și așteaptă, vreau să mergem puțin către Paul Radu, care ne-a ascultat în liniște. De altfel, ceea ce face Paul Radu și ceea ce fac colegii săi din întreaga lume, nu doar din România, în proiectul ăsta internațional, e că au inventat o nouă modalitate prin care e făcut jurnalismul. Lucrează la anchete internaționale, luni, ani de zile, împreună, oameni care, corectează-mă dacă greșesc, Paul Radu, cu unii dintre colegii tăi poate nu te-ai văzut niciodată sau te vezi foarte, foarte rar. Voi acolo aveți credibilitate ca organizație, împreună. Credibilitatea, din punctul de vedere al jurnalismului de investigație, cred eu, se alcătuiește în momentul în care ești transparent în ceea ce faci. Adică noi, când publicăm un material, și credibilitatea se construiește cu fiecare material.
Noi nu vrem ca publicul să ne ia pe de-a gata. Ăștia sunt OCCRP sau Rise Project și asta înseamnă că tot ce facem noi este ok. Facem greșeli, Nu. Însă vrem să dăm publicului rețeta din spatele investigației. Așa cum mecanicul auto îți dă un deviz, îți dă o listă cu lucrările pe care le-a făcut la mașină și tu poți să verifici cu un alt mecanic lucrările acelea, sau așa cum un chelner îți dă o notă de plată și poți să verifici ce ai mâncat și ce ai băut, așa trebuie să facă și jurnalistul de investigație. Cât poate. Evident, problemele apar atunci când trebuie să protejezi o sursă. De asta noi la OCCRP și la Rise Project încercăm să facem un alt fel de jurnalism, de investigație, un jurnalism mai matematic, să spun așa. E o combinație de unelte, software și muncă de teren, oameni care lucrează pe tot globul, oameni care, într-adevăr, de multe ori nu s-au cunoscut între ei, dar construiesc încredere la nivelul organizației, încredere care după aia se vede în exterior, prin muncă, prin articole, prin video, fiindcă încercăm să explicăm ce facem. Tot timpul vor apărea teorii ale conspirației, tot timpul vom fi categorisiți de anumiți oameni drept spioni, lucrând de la Mossad, la SRI, la CIA, la tot felul, dar munca vorbește pentru jurnalist, așa cred, și bucătăria din spate. Îți mulțumesc foarte mult, Paul Radu. Ce extraordinar ar fi să fie interesat publicul de bucătăria din spate, domnule Radu. O, Doamne! Nu îi pasă de așa ceva. Îi pasă de ce livrezi și dacă ceea ce livrezi în primul rând îi trezește vreo senzație în clipa de față. Este o goană după o emoție, o senzație, ceva, o stare. Dacă nu reușește să-i ofere așa ceva, vai de mine, puțin îi pasă cum faci. Nu-i vorba aici de nota de plată. E vorba de că nu-l interesează, de pildă în cazul mecanicului auto, nu-l interesează să vină mecanicul să-i spună: domne, stai să vezi cum am schimbat eu bucșa aia. E o chestie extraordinară. De obicei bucșa nu se schimbă așa. Eu am schimbat-o din mers. Nu mă interesează, domne, mi-ai schimbat-o. Asta e atitudinea. Eu încerc să fiu realist în legătură cu această meserie. Trebuie să ne asumăm condiția. Absolut. Eu sunt puțin mai idealist și e și mai simplu când lucrezi la nivel transnațional, fiindcă ai un grup de oameni mai mare căruia îi te adresezi și atunci unii dintre acești oameni sunt interesați de bucătărie și sunt interesați de uneltele pe care le facem noi, le folosesc și transmit după aceea jurnalistului de investigație câte un început de anchetă, câte un început de investigație. Ei, acolo, cred eu, începem să avem mai multă credibilitate cu publicul, fiindcă publicul poate să verifice cum facem noi lucrurile. Și tot așa, pe partea asta idealistă, ce încercăm noi să facem este, eu nu cred că orice om este un investigator, într-o oarecare măsură. Nu orice om este scriitor, nu orice om este jurnalist, dar investigația, curiozitatea există cu fiecare. Și atunci, în momentul în care, și oricum suntem prea puțini jurnaliști de investigație în toată lumea, e foarte multă corupție, crimă organizată și tot. Și atunci avem nevoie de ajutorul acelui public pe care îl creștem încet, încet. Fiindcă în cele din urmă, tot așa pe partea asta idealistă, trebuie să dizolvăm jurnalismul de investigație în societate. Domnilor, de foarte multe ori auzim în ultimii ani următoarea afirmație. Presa din România este la un nivel foarte, foarte jos. E un mit? E un adevăr? Mai ales dacă ne uităm cu toții, vă uitați și la presa internațională, la ce se întâmplă în alte țări cu această breaslă, prin comparație. E un mit sau un adevăr? Întâlnirea anterioară pe care am avut-o cu Paul, tot de la distanță, a fost în fața unei organizații internaționale de la New York. Felul în care ei s-au raportat la ceea ce face Paul cu Rise și nu numai, și ceea ce face cu această rețea care încearcă pe de-o parte să angajeze cetățenii, pe de altă parte să le prezinte datele așa cum sunt ele, plus toate deplasările pe care le fac jurnaliștii, să le arate că am fost în Mexic și am găsit asta. Am accesat această bază de date și vă prezentăm cum arată ea, impresionează. Sentimentul meu este mai degrabă că sunt și ei și oamenii de la, să spunem, din Parlamentul European, mai degrabă îngrijorați decât disprețuitori, mai degrabă preocupați decât lipsiți de încredere. Nu avem un nivel extraordinar al presei din România, dar nu avem niciun nivel care să nu conteze. Care să nu conteze inclusiv internațional când este cazul.
Ei ne întreabă permanent dacă riscurile sunt extrem de mari. Cel puțin răspunsul pe care l-a dat și Paul și pe care l-am dat și eu a fost totuși suntem o țară UE. Nu suntem o țară, nu suntem China, nu suntem Rusia, nu suntem Myanmar. Suntem o țară unde regulile, în general, sunt respectate și unde, da, avem propriile noastre îngrijorări, dar nu înseamnă că... Adică suntem o țară unde nu e un curaj să scrii ceea ce afli sau ceea ce crezi despre realitatea din jur. Sau n-ar trebui să fie un curaj. O bună parte din ceea ce se mai numește presă în clipa de față nu e nici bună, nici rea. Nu e presă. Nu e presă, este propagandă, care e altceva. E altă ocupație. Da, sigur, și asta e ocupație pe lumea asta. Propagandiștii își fac meseria, câștigă niște bani, mulți, mai mulți decât ar putea câștiga un jurnalist, care se autolimitează încercând să respecte codul deontologic al acestei meserii, să respecte niște reguli, etică și așa mai departe. Marea majoritate a ceea ce se mai numește presă e alcătuită acum din astfel de personaje și se întâmplă așa pentru că așa vrea publicul. Publicul a fost injectat în toți acești ani post-revoluționari, sistematic, așa cum se fac injecțiile cu droguri de către dealeri ca să obișnuiască pe tineri în special, sau mă rog, pe consumatori. La început îi injectează sau le dau o primă doză ca după aia să-i bage în bulgărele de zăpadă. Asta s-a întâmplat cu publicul care, repet, nu este interesat în acest moment, în majoritatea lui, în majoritatea publicului, nu este interesat de condiția morală a jurnalistului. Vă pot da exemple de-a lungul timpului, n-are rost, jurnaliști care au comis niște fapte care ar fi trebuit să-i scoată definitiv din această meserie, nu să fie mai puțin credibili, nu, să iasă din meseria asta. Sunt tot acolo. La un moment dat am, chiar printre ultimele acte, când eram la Clubul Român de Presă, am luat o hotărâre, atunci am și făcut-o publică, în legătură cu retragerea calității de jurnalist unor persoane care comiseseră, ce să vă spun, puțin a contat așa ceva. Respectivele persoane au fost recuperate rapid de posturile de televiziune prietene și în clipa de față apar, vorbesc, au o audiență, nici o problemă. O altă calitate, puneți câte ghilimele vreți, a publicului de astăzi, este că e uitător și ireversibil, cum zicea Ion Barbu. Uită repede. Uită mai repede decât publicul de acum 20-30 de ani. Publicul ăla era în stare să citească, dacă vă uitați la consumul de atunci, era în stare să citească un ziar 40 de minute. Îmi amintesc de studiile de atunci, în anii 90. Ceea ce acum este o nebunie, este fantasy. 4 minute să stă pe un site bun în România. 4 minute să stă pe un site bun în România. Pe Digi, de exemplu, care e cel mai important site de știri din România, Digi, site-ul, scuzați-mă, al Postului TV, se stă aproximativ 4 minute. De 10 ori mai puțin din ceea ce spune Cătălin Tolontan. Deci, asta este problema cu presă. Cine mai vrea astăzi să mai facă presă, o face, repet acest cuvânt, prin autolimitare. O face că așa e el construit. Și atunci face anchete, face reportaje, are mult mai puțină audiență decât cei care vin și cloncăn seară de seară pe ecranele televizoarelor, vibrează aerul cu niște minciuni încremenitoare. Există, iertați-mă, și excepții. Totuși, România te iubesc, de pildă, de pe ProTV, și Cosmin este aici și poate confirma acest lucru, avea audiență excepțională până și în reluare pe timpul pandemiei, atunci când redifuzau practic investigațiile de cu un an în urmă.
Există și excepții. România Te Iubesc este o excepție excepțională, cum spuneam. Este o emisiune deosebită care în timp a convins un anume tip de public că face acele lucruri nedirecționat de cineva, nu le face din ordin și că în timp ce filmează nu ține seama de posibile consecințe politice care nu dau bine și așa mai departe. Acest lucru se simte. Putem să vorbim și de modul în care ne alegem subiectele și cred că asta poate să fie interesant. Dar eu cred, chiar dacă sună foarte bătucită expresia asta, că presa e oglinda societății. Avem elite și avem surcele, avem ciurucuri. Eu cred că aici trebuie să ne uităm. Ok, discuția e mult mai lungă, pornind de la patronate, de la cine sunt cei care au investit în presă în ultimii 31 de ani, cum a fost construită presa românească, cu bani la pungă, cu infractori care nu au căutat decât să-și spele imaginea publică și așa mai departe. Dar eu cred că presa românească este oglinda societății. Și mai mult decât atât, eu cred că nivelul profesional al jurnalistului român e bun. Al celui care se respectă, al celui care vrea să-și practice meseria cum trebuie. Nu cred că suntem mai buni sau mai proști decât alții și cred că, cel puțin standarde europene, și cred că nu neapărat noi dăm ce vrea publicul, să știți, domnul Popescu, că aici e o discuție. Noi cine? Eu acum mă refer în cazul meu concret, al colegilor mei. Asta voiam să aud. Noi, adică dumneavoastră, România Te Iubesc. Dar simțiți și voi presiunea pe care le-a simțit-o Rais și asta chiar e o curiozitate veche, Paul Radu. Este adevărat că după ce ați publicat investigația legată de fondurile europene și Dan Barna, ați primit un val de nemulțumire din partea oamenilor care contribuiau, publicului, cititorilor voștri? Asta apropo exact de ce spunea domnul Popescu. Absolut, da. Modelul ăsta mult lăudat de crowdfunding și toate astea funcționează până în momentul în care ajungi să-ți nemulțumești audiența. Și asta s-a întâmplat după acea investigație despre Dan Barna. Cred că ne-au scăzut donațiile cu aproape 50%. Deci mult, foarte mult. Iarăși, asta e clar greu să faci jurnalist de investigație care să răspundă, să corespundă nevoilor publicului întotdeauna. Și publicul, așa cum spunea și domnul Popescu, așa cum spunea și domnul Tolontan, are nevoia asta să audă ce simte că trebuie să audă. Însă, din nou, dacă prezentăm informația corect, cu orice risc, și în același timp încercăm să explicăm publicului că astea sunt metodele prin care am obținut informația, nu e manipulare în spate, e muncă cinstită, e muncă asiduă. Unii dintre oameni vor înțelege asta și unii dintre cei care și-au eliminat donațiile inițial au refăcut donațiile astea recurente. Deci e o parte din public care în timp observă că munca noastră, munca celor de la România Te Iubesc, este muncă cinstită, este muncă care până la urmă e în folosul cetățeanului. Că asta e ideea. Din păcate, jurnaliști din toată lumea și din Estul Europei și din toată lumea fac de multe ori muncă în interesul lor. Că li se pare lor cool, li se pare lor interesant să scriu un material care nu e neapărat de interes public. Și acolo cred eu se pierde mult. Oricum suntem puțini, nu avem cum să ne ocupăm cu toate subiectele. Primim, de pildă la Rais, primim o grămadă de ponturi, să spunem, o grămadă de informații pe care nu o putem folosi. Deci, ideea este că trebuie să ne alegem bătăliile cu mare grijă și să alegem punctele în care suntem cât mai relevanți pentru public, dar în așa fel încât să sprijinim. Chiar dacă uneori publicul nu vrea asta. Domnule Paul Radu, vreau să vă întreb un lucru. Care este compoziția finanțării dumneavoastră, a muncii dumneavoastră? Aproximativ 30%, până în 30% vine din crowdfunding și restul vine din granturi. Aplicăm la granturi unde găsim. Granturi care sunt
făcute, scoase pe piață, să spunem așa, de către Uniunea Europeană, de către Ambasada Statelor Unite, Ambasada Olandei, de către Open Society, de către guvernul elvețian. De pildă, am avut un grant timp de vreo 3 ani de la guvernul elvețian printr-un mecanism de cooperare româno-elvețian. Deci încercăm să aplicăm și asta e o mare problemă, fiindcă în clipa în care o mare parte din munca ta este făcută din scrierea asta de granturi și scrierea de hârtii și după aceea raportările care vin cu toate granturile astea, asta înseamnă că tai un procent semnificativ din ceea ce ai putea face ca jurnalist de investigație în cazul nostru. Dar asta vă dă un mare avantaj. Faptul că nu depindeți de bani românești. Nu depindeți de niște patroni de aici, din România, pentru că dacă s-ar întâmpla lucrul acesta, ați avea mari dificultăți. E aproape imposibil să nu aveți astfel de dificultăți în încercarea noastră de a face un jurnalism corect. Aș completa exemplul ăsta cu Dan Barna pe care îl dădea domnul Tolontan cu afacerea sau cazul valiza lui Dragnea. Tot dumneavoastră l-ați făcut, nu? Acea anchetă a dumneavoastră, acel caz pe care l-ați prezentat, este, după părerea mea, unul dintre cele mai slabe. Că spuneați că greșiți și dumneavoastră uneori. Da? Acolo a fost foarte inconsistent acel caz, mult senzaționalism, alimentat și de Dragnea venind cu valizele la Parlament, mult mai puțină substanță decât în ancheta despre Dan Barna, care a fost făcută profesionist, țintit, corect, fără sine ira et studio, exact ce trebuia. Rezultatul este reacția pe care ați spus-o, scăderea donațiilor, supărare, nu mai spun ce era pe net când a apărut ancheta cu Barna în legătură cu noastră, că a spus cumpărați, cum spuneam, vânduți, cumpărați, și mai departe. În schimb, la Dragnea ați avut o audiență mult mai mare decât în cazul Barna, nu? Și lumea aplauze, să și aplauze, valize, adevărat. chestii, era senzație, multă senzație, puțină substanță. Din păcate, aceasta este caracteristica principală de receptare în clipa de față. Se receptează mai mult senzația de suprafață decât substanța muncită, nespectaculoasă a unei anchete. Cătălin Tolontan, lucrul ăsta poate fi schimbat însă? Există vreo soluție? Totuși, nivelul la care Rise, dar nu numai, și alții, Recorder, mai sunt, da? Echipe care fac investigații în România, este unul atât de bun încât o să vă dau un singur exemplu. Cel mai bogat om din Canada are o fundație. Fundația aceea acordă anual un grant pentru implicare civică. Pentru prima oară a acordat un grant pentru jurnalism și este grantul pe care l-a luat practic echipa coordonată de internațional de Paul Radu, un român. Se întâmplă și lucruri bune. Asta e ceea ce vreau să spun. Nu întotdeauna, sau sunt foarte mulți jurnaliști, inclusiv în provincie, dacă ne amintim cât de multe informații au venit totuși de la acea presă fără multe resurse din provincie la începutul COVID-ului și multe luni după aceea, trebuie să admirăm, să recunoaștem munca acelor oameni. Deși sunt, așa cum spunea domnul Popescu, da, sunt supuși cenzurii, sunt supuși capriciilor patronatului, sunt supuși mișcărilor politice permanente din teritoriu, dar totuși jurnaliștii din România și-au făcut treaba în bună măsură într-o perioadă foarte, foarte grea. E adevărat, a existat și mult senzaționalism în perioada COVID, a existat această suspiciune că ne-a cumpărat guvernul în momentul în care a dat acele 10 de milioane și asta e de discutat despre asta, dar oamenii au continuat să-și facă meseria în redacție. Și cred că... Cătălin, dă-mi voie să spun, domnule Tolontan, după părerea mea, privind lucrurile cantitativ, răul făcut de ceea ce numim presă în perioada pandemiei a fost considerabil mai mare decât binele. Răul făcut de televiziuni și de net, ca să... Ele contează. Da? Contează și ele, dar nu sunt presă.
Dar multe dintre ele nu sunt în aceeași meserie cu noi. Dumneavoastră ați operat distinția la început discuției, da? Ați spus. Da, dar lumea... Asta nu înseamnă că nu fac ceva, asta nu înseamnă că nu sunt audiați, pentru că sunt audiați, dar nu avem aceeași meserie. Atâta tot. În ochii publicului avem. Nu spunem că suntem superiori, nu spunem că suntem mai buni, nu spunem că suntem perfecți, pentru că nu suntem, niciunul dintre aceste lucruri nu suntem, dar facem o meserie diferită de meseria Asta o spuneți dumneavoastră, asta o spun și eu, o spune domnul Savu, dar publicul nu consideră lucrul ăsta, ne pune pe toți în aceeași oală. Din păcate, multă lume face lucrul ăsta. Eu cel puțin am constatat, domne, la presă, la voi acolo, cu ăla și sunt pus la un loc cu acești tinși cu care, într-adevăr, nu am nicio treabă, ăia fac altă meserie, dar publicul te tratează, publicul m-a pus pe același plan și cu Mihaela Rădulescu, o doamnă foarte simpatică, de altfel. În clasamentele anuale. Mă rog. Da. Domnul Popescu, dar până la urmă noi lucrăm pentru public. Nu lucrez nici pentru mama, nu lucrez nici pentru mine să mă uit în oglindă. Categoric. Lucrăm pentru public. Vorbeați mai devreme de audiențe. Audiențele sunt și bune și proaste. Noi, într-adevăr, luni dimineața ne uităm în audiențe. Suntem interesați, pentru că dacă nu avem audiență, mesajul degeaba îl avem. Degeaba ne-am chinuit să facem o anchetă și dacă nu servim interesul public dacă nu ajunge la public. Cu siguranță noi încercăm tocmai de asta. Câteodată suntem o televiziune comercială, emisiunea noastră e difuzată pe ProTV, care are niște standarde în audiențe, da? Și noi încercăm să îmbrăcăm și materialele noastre, chiar dacă sunt anchete, sub o formă comercială. Și atunci foarte publicul bine poate să fie atras inclusiv într-un subiect de anchetă. Nu neapărat care e fad sau neatractiv pentru cineva. Publicul este foarte important și până la urmă eu cred că lucrăm, nu știu dacă reușim să le educăm, dar cred că putem să fim o picătură chinezească. Aici eu cred că până la urmă, și iarăși revin la ce facem noi de 14 ani, cred că noi asta ne-am asumat. Nu vrem să schimbăm un ministru, nu vrem să băgăm la pușcărie vreun primar, noi vrem să schimbăm mentalități, poate. Nu? Să încercăm să trăim și noi confortabil în societatea asta. Confortabil și această meserie nu prea au loc în aceeași propoziție, dar domnul Popescu este un efect al discernământului publicului în decenii tumultoase de presă, dintre care ultimele 2 suntem într-o criză permanentă, da? Totuși sunteți un efect al acestui discernământ. Sunteți aici astăzi, după atâtea decenii, și rămâneți nu numai pentru generația de jurnaliști, dar și pentru oamenii noi care, e adevărat, probabil că mulți dintre oamenii care vă audiază astăzi nu v-au citit și nici nu vă citesc, doar vă urmăresc. Dar e suficient până la urmă ca să afle niște lucruri. Spunea domnul Savu o frază și a repetat-o dânsul, că presa este oglinda societății. Pe mine, asta da, e normal să fie așa. Pe mine însă mă înfioară ușor o altă frază, și anume societatea oglindă a presei. Pentru că dacă presă este ceea ce am discutat până acum în societatea românească, dacă ne gândim la ce spuneați dumneavoastră, și anume că încercați să și formați publicul, încercați să-l și educați, ca să rostim acest cuvânt. Dacă face lucrul acesta, are acest obiectiv, nu România te iubesc, nu Rise Project, Recorder și așa mai departe. Nu, dacă o fac televiziunile respective, atunci mă întreb, oare ele nu formatează societatea acum? Oare nu există oameni de tip, omul de tip nou creat de aceste televiziuni? Mă rog, acum știți cum e, dacă sunteți de acord că presa nu răstoarnă guverne, cu atât mai puțin presa poate fi demiurgul unor oameni. Însă e corect ce spuneți, dar până la urmă există și acei oameni care apreciază munca tăcută, susținută, solitară, de exemplu, a Emiliei Șercan, în legătură cu plagiatele. Extraordinar ce face foarte important, este foarte important cu puterea noastră. Noi, la Libertatea, nu avem nici pe departe puterea pe care o au, de exemplu, colegii de la ProTV. Dar totuși, dacă scriem, de exemplu, despre Emilia Șercan, știți ce facem? Măcar împiedicăm fraza aia care este îngrozitoare din discuțiile acelor bandiți care încercau până la urmă să o intimideze și poate să o agreseze. Că acolo, în procesul Emiliei Șercan, în primă instanță au fost condamnați rectorul, vicerectorul din Academia de Poliție și alți oameni care erau unelte la acestor oameni. Există un dialog.
Și la un moment dat rectorul îi spune celui pe care îl trimite la înaintare să o înjure, să o amenințe prin mesaje pe Emilia Șercan: fă-o, că n-ai nicio problemă. Nimănui nu-i pasă de Emilia Șercan. Nu-i pasă nimănui de asta. Fă-o, că nu e nicio problemă. Măcar află că există oameni, nu noi, cei care scriem la Libertatea sau care relatează la Digi, la ProTV, în Rise, la Republica. Nu. Există oameni care sunt interesați, cei care ne citesc, cei care se uită la lucrurile pe care le facem, sunt interesați de ceea ce face și de fapt de ceea ce relatează la rând de Emilia Șercan. Din păcate, mult mai puțin. Eu cred că masa asta critică e formată. Eu cred că oamenii ăștia există. Te rog, Paul. Aș adăuga două lucruri la discuția foarte interesantă. Impactul în timp și în spațiu. Ce vedem noi și la OCCRP și la RISE este că anchete lucrate cinstit acum 10 ani au impact abia în momentul ăsta. Vedem că oameni despre care am scris în urmă cu multă vreme, dar am și atașat documentele unde erau detaliate anumite fapte ale acestor oameni, ne sună, ne trimit e-mail-uri, ne amenință cu avocați la mulți ani după publicarea anchetelor, fiindcă încearcă să iau un împrumut de la bancă, încearcă să intre într-o afacere cu cineva și tot timpul materialele pe care le-am făcut noi și care descriu în amănunt anumite lucruri, au un impact. Ăsta este impactul în timp. Munca cinstită, din punctul meu de vedere, face întotdeauna diferența. Impactul în spațiu, dacă luăm, de exemplu, filmul Colectiv, unde este prezentată munca domnului Tolontan, a echipei dânsului, e un impact enorm acum la nivel global cu filmul ăsta. Filmul ăsta a inspirat o grămadă de jurnaliști în America Latină, în Africa, în Asia, care acum se apucă de treabă. Sunt jurnaliști tineri care pornesc cu încredere și spun: uite, asta e posibil. Uite, oamenii care lucrează în niște condiții grele sunt totuși capabili să facă diferența. Și atunci, cred eu, și asta trebuie. Noi gândim întotdeauna pe termen scurt când vine vorba despre meseria noastră și e firesc. Dar cred eu că trebuie să ne gândim puțin la ce facem în momentul ăsta și cum am face același lucru peste 10 ani, peste 15 ani, peste 20 de ani. Evident, e tumultul ăsta, rețele sociale, manipulare, tot felul de firme care se ocupă de generarea de conținut și totul. Dar cred că ce facem noi este unic. E un sâmbure din care crește un fruct. Și fructul ăla, cred eu, până la urmă o să ajungă să fie mai matur și abia atunci publicul o să contribuie mai mult și la investigație și la presă în general. Da, pentru că atunci când vezi lucrurile pe care le fac jurnaliștii în America, spui: da, dar ei au resurse, ei sunt Washington Post, sunt New York Times. Dacă vezi asta la nivelul unei redacții în România, că se pot întâmpla niște lucruri, oamenii gândesc: wow, deci se poate, seamănă cu noi, sunt în proximitatea, dacă nu geografică, măcar de dezvoltare economică a noastră. Uite că încă sunt jurnaliști care la un moment dat sunt înjurați de public și e treaba noastră să rezistăm și în momentul ăsta, la un moment dat, sunt lăudați de public. Nu suntem aici ca să plăcem publicului. Asta e foarte important, într-adevăr. Discuția asta este extrem. Nu Uitați, suntem aici ca să satisfacem publicul din perspectiva Discutăm aplauzelor. despre jurnalism, am discutat mult și despre public. Sunt însă jurnaliști în alte țări care au probleme reale cu statul, cu puterea, care încearcă să-i elimine. Și nu doar economic, ci și fizic în unele cazuri. În România, relația dintre jurnaliști, organe de presă și stat, în momentul ăsta, cum vi se pare că e? Da, voi fi foarte scurt. Cred că suntem într-un mare pericol. Cred că Într-un noi, mare ca societate, pericol. da. Eu cred că este pentru prima... Și o să argumentez de ce. Dacă ne uităm la cazurile celor doi jurnaliști morți în Uniunea Europeană, ca să nu comparăm cu exemple din autocrații sau din democrații sălbatice de dreptul. Dar totuși au existat două cazuri, unul în 2017 și unul în 2018, de jurnaliști morți în Malta și în Slovacia. De fiecare dată a existat un drum, o rută, un pattern până la acele morți. Oamenii au fost întâi discreditați, apoi s-au încercat presiuni, fie de la mediul de afaceri, fie din mediul politic, încet, încet. Statul, prin anumite ministere, instrumente, magistrați, poliție, a pus apoi presiune pe ei, a fost cel de-al treilea nivel al atacului și ultimul nivel a fost crima. După părerea mea, în România s-au parcurs primele 3 etape și nivelul care urmează, dacă va urma, nu pot anticipa evident acest lucru, dar cred că următorul nivel va fi de violență fizică. Depinde de bani. Când se trece de un anume prag, când
banii sunt chiar prea mulți. Păi avem toate șansele, că ne intră 80 de avem. miliarde cu PNRR-ul Așa. plus fondurile europene. Asta e temerea noastră. Deci, Da, avem toate la asta șansele. te gândeai. Și eu la fel, tot la bani mă gândeam, întrucât un ins, un interlop autentic și solzos a spus odată, era vorba de o anchetă foarte riscantă, mă rog, de mult, acum vreo 20 de ani, o anchetă cu elicopterele Cobra de atac, AH-1 Cobra, care trebuiau cumpărate zor nevoie de către statul român cu banii jos, 1 miliard și ceva de dolari, că altfel nu intrăm în NATO. Ăsta era textul pe care îl livrau respectivul grup care urmărea să scoată un comision corespunzător la 1 miliard și ceva din chestia asta. Și, mă rog, atunci am făcut o mișcare care s-a dovedit bună, pur și simplu am întrebat Departamentul de Stat american cu scrisoare trimisă la Departamentul de Stat. Dom'le, depinde intrarea României în NATO de achiziționarea elicopterelor cu tare? Și am primit răspuns frumos la ziar. Nu depinde. Dacă doriți să vă dotați cu elicoptere, foarte bine, înarmați-vă, e bine. Vi le recomandăm, sunt foarte bune, dar n-are nicio legătură cu intrarea României în NATO, lucru care s-a și dovedit ulterior că nu intram în NATO dacă nu veneau turnurile gemene. Și atunci, unul dintre inși, că așa cum domnul Tolontan a ajuns să discute cu astfel de unele personaje mai mult sau mai puțin sulfuroase în diverse situații, firește că și eu am ajuns să discut cu unul de ăsta și el mi-a spus, bă băiatule, uite care e problema. Problema e de bani. Când se depășește un anume nivel de daună, dacă ne faci daună totală peste atât, cât ai fi tu de băiat simpatic, și mie îmi place de tine așa, să știi. Știi cum te lichidăm? Dă nici nu știi de unde ți s-a tras. Un astfel de personaj mi-a spus mie, la un moment dat, râzând, că în România e mai ușor să cumperi un ziarist decât să-l omori. Corect. Iar asta... Da, dar ce faci când nu poți să-l cumperi? A stârnit... De fapt, asta e discuția. Ce faci când nu poți să-l compromiți și nu poți să-l cumperi? Aici este și suma de bani implicată, e din ce în ce mai mare, produci, e din ce în ce mai mare. Și atunci stai, dom'le, puțin ce facem aici. Cătălin, dar până să ajungem la discuția asta, Doamne ferește, atât de... Cred că e ultimul lucru la care ne-am putea gândi și... Dar este și singurul care a mai rămas de făcut, din punctul lor de vedere. Toate celelalte, toți ceilalți pași au fost parcurși. Trebuie să vorbim de ceilalți pași. Că aici e marea problemă, că ceilalți pași pot fi opriți sau, în fine, prezentați și prin transparența. Uite, eu am fost întrebat în clădirea DICOT dacă am schimbat cu tine informații. Am fost întrebat în clădirea DICOT dacă am schimbat cu tine informații despre primăria sectorului 4, ca și cum ar fi treaba procurorului sau a primarului sectorului 4 cu cine vorbesc jurnaliștii. Noi fiind un grup infracțional organizat acolo. Dar nu există, suntem protejați prin Constituția României și prin jurisprudența europeană în legătură cu oamenii cu care vorbim. Da? Pentru că noi doi eram oricum protejați. Dar al treilea om cu care am fi vorbit, oricare dintre noi, și avem dreptul să vorbim cu ei, nu era protejat el însuși. Și atunci noi trebuie să luăm pe noi acest drept pe care îl avem, această responsabilitate de a ne proteja sursele. Când ajung să fie întrebat asta în clădirea de ICOT, e o problemă. Pentru că înseamnă că statul a dat un semnal către interlopii invocați aici de domnul Popescu, că jurnaliștii pot fi la rândul lor atacați. De fapt, ăsta este pericolul numărul 1. Paul Radu, și voi în anchetele voastre cred că ați avut astfel de momente. Multe. Și e într-adevăr o problemă care crește. Și crește fiindcă nici noi ca jurnaliști n-am reușit să facem o treabă super bună, foarte bună în ultimele decenii. Crima organizată s-a infiltrat în stat. S-a infiltrat în unele state, crima organizată a devenit guvern local, guvern central. Același lucru s-a întâmplat și în România. Sunt niște structuri de crimă organizată, infrastructură de crimă organizată, unde vin și oameni noi, sunt și oameni vechi, care au fost puse așa, cărămidă cu cărămidă,
de 30, 40, 50 de ani. Deci nu vorbim de ceva care se întâmplă de ieri. Noi, ca jurnaliști, construim de ceva vreme, dar nu construim la fel de concret și cu la fel de mulți bani și la fel de multe resurse. Și atunci, da, e un pericol și cred eu că și în România crima organizată a reușit să intre în multe dintre structurile și locale și centrale și asta va naște probleme imense. Primul lucru pe care îl facem noi la OCCRP, eu când vorbesc cu un jurnalist tânăr pe care îl cooptăm în rețea, este că atunci când se confruntă cu cineva controversat, cu cineva periculos, să spună următorul lucru. Informația pe care vă prezint acum, întrebările pe care le pun în momentul ăsta, sunt întrebări și informație care sunt și la alți oameni din rețea, din alte țări, din alte părți ale lumii. Fiindcă, în cele din urmă, dușmanul pentru omul ăla din față nu e jurnalistul, ci e informația pe care o are jurnalistul. În vremurile mai vechi, jurnalistul era lucrul ăla singuratic. Și lucrul singuratic este în pericol. Trebuie să lucrezi în haită. De asta întotdeauna sfatul meu este, dacă aveți ceva ce e potențial foarte periculos, trebuie să lucrați în echipă. Deci jurnaliștii trebuie să lucreze în echipă, altfel vom fi eliminați. Suntem pe finalul discuției noastre, domnilor, din păcate, dar chiar o să vă propun să o continuăm, pentru că abia ne-am încălzit, sau abia v-ați încălzit. Jurnalismul și jurnaliștii de acum, domnilor, cum sunt față de ce se întâmpla în presă acum 10-15 ani? Cătălin Tolontan. Fiind după o zi în care tocmai m-am confruntat cu colegii mei ceva mai tineri, generația 25-30, rugându-i să fim mai activi, pentru că, până la urmă, așa ne definim în lupta asta a actualității pentru oameni, ținându-ne de gât cu cei puternici, cu cei care, cu autoritățile, cu statul, cu interlopii, cu rețelele, da? Sunt buni. Sunt buni, sunt pasionați, sunt mai talentați decât am fost noi, sunt mult mai educați decât am fost noi, asta după părerea mea, au mult mai multă deschidere internațională decât am avut noi și au nevoie însă de instituții. Au nevoie de instituții de presă care să-i ajute să crească. Cred că asta este, până la urmă, asta e datoria noastră. Toată lumea mă întreabă, sunt pesimist sau sunt optimist? Sunt concepte vagi, cred. Până la urmă, cred că optimist nu înseamnă că orice facem noi o să fie bine. Nu înseamnă asta. Înseamnă că noi avem posibilitatea, implicându-ne, noi, jurnaliștii, cetățenii, alături de care facem controlul, realizăm controlul asupra autorităților, să alegem varianta bună din toate variantele care ni se întind în față. Cred că asta înseamnă, de fapt, a fi optimist. Domnule Popescu? Am spus de câteva ori că doresc să fiu numit gazetar și nu jurnalist. Meseria pe care o fac. De ce? Am și explicat de ce. Pentru că gazetar este lipit de scris. Nu poți fi gazetar de televiziune. Poți să fii jurnalist de televiziune și jurnalist care să și scrie. Gazetar înseamnă scris. Ceea ce văd eu în presa de astăzi este diminuarea până aproape de dispariție a scrisului. Nu mai înseamnă calitatea definitorie a unui jurnalist să știe să scrie. Să scrie jurnalistic, nu literar. Aia ar fi o greșeală. Adică pentru public, nu pentru el. Da, pentru public, asta este deosebirea față de literatură, foarte corect ce spuneți, domnule Tolontan. Când scriu literatură, pentru că se întâmplă să fiu și scriitor, puțin îmi pasă de public și dacă citește cineva ceea ce scriu. În schimb, când e vorba de gazetărie, atunci trebuie să ai întotdeauna cititorii trebuie să-i ai în minte, nu pentru a le spune ceea ce vor să audă, ci pentru a-ți formula mesajul în așa fel încât să fii sigur că vei fi înțeles. Pentru că și asta e o mare problemă. La începuturile meseriei mele am comis niște erori. Eu am crezut că am scris un articol foarte bun, convingător, logic, coerent. După aceea am primit scrisori, că nu era cu reacție în 5 secunde pe net, atunci era cu scrisori.
Și primeam scrisori în care cu stupoare constatam că ce am spus eu și ce au înțeles oamenii, ce scurt-circuite ciudate au făcut prin textul meu, înțelegând cu totul altceva. Și atunci am înțeles eu cum trebuie să formez textul ăla, ce anume că există altceva decât în literatură, alte mecanisme cu care să-ți ajungă mesajul la cititor. Asta este caracteristica, după părerea mea, scrisul nu mai contează și, în general, litera scrisă, litera tipărită, ceea ce contează acum este vizualul, nici măcar audio. Adică vizualul audio ca o anexă necesară a videoului. Pentru că și radioul în fond înseamnă un grad, vedeți, dacă le puneți pe toate trei, da? Video, audio, scris. De ce beneficiezi, de pildă, la video? La video beneficiezi de față, de gesturi, de studio, de cei de lângă tine, poți să te schimonosești în toate felurile, să faci gesturi, să plângi, să râzi și să câștigi audiență. La radio e mai greu. Deja am coborât o treaptă, adică am crescut abstracțiunea pentru că nu se mai vede fața acolo. Se aud numai sunetele și acolo poți să faci tot felul de chestii, dar e mai greu să convingi publicul fără să ai substanță decât la video, unde lucrul ăsta se poate cu ușurință. La scris e cel mai rău. N-ai față, n-ai voce, n-ai gesturi, nu plângi, nu râzi. Trebuie doar din rândurile acelea monotone și fără poze, unele sub altele, să convingi oamenii. Această ocupație nu se mai practică aproape deloc în presa de astăzi. Cosmin. Sunt de acord cu dumneavoastră, dar vă completez. Eu lucrez la o emisiune de reportaj de televiziune. E și bine, e și rău. Pentru că tu, ca jurnalist de televiziune, trebuie să pui mâna, să arăți. Asta e calitatea TV-ului. Îți arată. Dacă nu ești acolo și n-ai pus tu mâna, n-ai pipăit, n-ai strigat, este. Nu simte telespectatorul. Atunci ești credibil. Și dacă nu ai făcut chestia asta, pierzi. Este și rău pentru că de multe ori ți se închide ușa. De multe ori nu ai acces. Ca și jurnalist de televiziune trebuie să ajungi să vezi asta și să arăți chestia asta. Și e complicat, într-adevăr, de multe ori. Dar eu cred că este un avantaj și un dezavantaj. Dar ăsta e tool-ul nostru. Camera și microfonul. Poate înainte de a scrie. Pentru că vezi ce se întâmplă. Vezi realitatea. Vezi adevărul. Categoric aveți dreptate, dar lăsați-mă și pe mine, care vin din alt secol, să am nostalgia unui reportaj scris de Egon Erwin Kish, de Brunea Fox sau de Joe Bogza. Din litere să reușești să obții asta, fără imagine, fără sunet. Paul Radu. Eu mi-aș dori să citesc o nouă novelă science fiction scrisă de domnul Popescu. Cu asta adică să las cu politica, cu chestii, să mă duc în science fiction, acolo ne înțelegem. E o dorință ascunsă, da. Am crescut cu Casa Ragoz, Cap Pătrat și alte lucruri de felul ăsta. Însă, cred eu că oamenii tineri care vin spre media și spre jurnalism, spre investigație, sunt foarte bine pregătiți, sunt foarte creativi și știu să aducă mesajul către public în mai multe feluri. Că e scris, că e video, că e o combinație, că e un podcast, că e un infografic, că e un interactiv. Sunt oameni care gândesc pentru public și gândesc în fiecare moment, dom'le, cum să facem? Poate trebuie să aplicăm un pic de augmented reality, să punem informațiile pe care le avem pe o hartă. Sunt lucruri pe care tinerii le văd și noi, de exemplu, la OCCRP beneficiem din plin de asta. Toți cei pe care am angajat tineri, reporteri, foarte puțini editori, fact-checkeri, gândesc un pic altfel. Poate sunt un pic mai conectați la public decât suntem noi. Și atunci cred că acolo trebuie să lucrăm și noi un pic, să ne adaptăm și să-i ajutăm pe cei mai tineri să învețe și din greșelile noastre și din experiența noastră. Eu consider că scrisul este la fel de valabil și în clipa asta, așa cum era
în urmă cu decenii și mai înainte. Și cred că tocmai oamenii sunt mult mai literați în momentul ăsta. Pe tot globul a crescut cantitatea de informație la care avem acces. E într-adevăr, e o problemă mare, că există manipulare, există dezinformare, dar publicul, eu cred că crește și se educă, se autoeducă de multe ori, ceea ce cred eu iar e foarte bine și mergem spre un loc bun, mergem spre the good place, nu spre o diminuare așa resurselor cognitive și intelectuale și tot felul. Eu cred că în contră. E un punct de tumult, dar e un punct care duce spre ceva mult mai interesant. Îți mulțumesc mult, Paul Radu, vă mulțumesc și dumneavoastră, domnilor, și să le mulțumim și celor care ne vor urmări. Sper să ne mai revedem în formula asta. Mai lipsea să spun că emisia nu o să aibă audiență ca să închidă. Taraba nu trebuie. Mulțumim mult de tot, Că nu Paul. interesează pe Mulțumim. nimeni aceste frământări Și spor la ale treabă. noastre de nu știu ce. Mersi eu frumos. O zi bună în continuare.